Sunt regenerație la un episod din Car Parking. Fratele meu mi-a sugerat o mașină, nu știu nici ce număr este. Știu că este GT roșu, cred că... What the fuck? LOL, ce bug? Să retrăvim. Până voi uita ce mașină are în interior. Fratele meu a recomandat o mașină și nu știu dacă o găsesc. GT-ul, nu e asta... Nu. Dacă nu vei găsi GT-ul, înseamnă că nu mai am și trebuie să le iau din nou. Vreau să scrieți în comentarii frumos ce mașină ați dori să facem. Să văd câte mașini sunt și câte posibilități avem. Orice mașină, șmechere, urâtă, Frate, sunt mașini, nici n-am ce face cu ele. Eu nu prea sunt mare fan a unde ăștia sunt de pe contul ăsta, dar na. O să revenim când găsim GT-ul. Fraților, acum l-am găsit și mă apucam să-i fac, cum să-l modific cum vreau eu. Și cum am setăm aici, single de share, sper că filmează, da, filmează. Fraților, aici să arăt cum s-ar de lumea de mine, crezând că nu vă abonați să fac YouTube. Și chestia asta, vă spun o chestie, cum am văzut și pe internet, oricâte lovituri mi-aș lua, mă voi ridica, oricâte lovituri viața mi-ar da, mă voi ridica și voi lupta. Și uite așa, mi-a murit motorul. Nu știu ce să fac atât. Nu mai pornește în asta. Da, cât am fost până la munte. Frate, să mă apuc să fac și car parking poveste. Să încerc să fac o poveste, eu și cu fratele meu. Chestia așa de simplă, cum am permis-o, nu mai știu de care, mai știu ce. Dar ce să mai începe aici, că deja face figuri. Și dacă aveți frate sau soră, mă înțelegi, hai să-ți... Da. Nu așa mă trebuie să zicem. Dacă aveți frate sau soră, mă înțelegeți prin faptul, pur și simplu, când vă spun că știți la ce mă refer, când se iau cineva de frate sau de soră, depinde ce ai, îți dai seama că vine sentimentul ăla de furie, chiar câtă pașnic vine sentimentul ăla de furie și te duci și dai o la de frate, te duci de soră ta vreo 2 de secunde, te apapa. Eu știu că, pur și simplu, chiar am experimentat, n-am făcut experiment. Știu cum e să, așa, să mă întrelase profesorul să te duci că, adică eram întors la oră înșetă într-a 5-a și s-a luat cineva de frate meu. Nu, păi și eu n-am mai stat la oră, direct am plecat și mi-am dus și amar și 2 ore. Bine, doamna nu mi-a pus nimic pentru că avem o dormită română. Soțana Sfântul Cătoțene, pe ea e foarte bun, are răbdare cu toți. Ce
Am încercat să fac o parcare cu spatele, dar mai desactivez oglinzile. Senzorul de parcare la fel. Ok, hai să ne vedem. Hai să dăm prima să... repede că vine și ăla. Iar mă motor, frate. Ce pui mei? Deci mă are motorul din cauza că... Oh! Și am vrut și numai aici a fost. Parcarea nu pe și mie și prea bine că moare motorul, dar hai să vedem. Nu știu dacă trebuie să mai dau, trebuie să o las. Și aici cred că mi-a stat în prima. Perfect. Libero. E un pic bara de față strâmbată până coboară asta. Hai, mai repede. Asta ce să lunge. Este un GT următor mai vechi și cred că am să fac și un third person. Gata. Uai de sufletul meu cum se aude motorul. De la de volum, frate. Sper să nu să fi făcut eu ceva și să nu se mai audă nici vocea. Nu am dat pe automată. Rolly roșu de fez activate. Ok, o ridicăm ia să vedem. Ia să jurez că n-am chef să mai fac chestii. Oamenii să fac videoclipuri lungi. Dacă vreți să vedeți videoclipuri cu jocuri noi și care vreți să le testezi, puteți să lăsați acolo un like. Putem să facem live, dar vedea că nu pot să mă leghez cu contul acesta pe contul de pe laptop. Pentru că dacă aș putea să mă leghez cu contul acesta pe contul de pe laptop, am putea filma mai ușor live-urile și toate acestea. Deci când vă filma un live și vreau să filmez pe laptop și vreau să filmez jocul de pe laptop, vom pune telefonul să filmeze și... E de-aia mea. Dăm pe drift mode să vedem, ne descurcăm cu drift mode-ul.
Domnul Gitești ăștia prioritate. Ne băgăm și noi. Și mă duc mai repede ca ăștia. Ibiga de ea mea. N-am apucat cântatul. Hai că da. La cum l-am eu așa făcut, chiar nebun GTR-ul de mers pe câmp. Așa l-am ca pe post de jeep. Wow! Aha! Mai pornește? Hai că porni minune. Haide! Noroc cu 4x4 că am drift modul și eram 4x4. Am cu nu l-ai pomul ăla. Nu! Da. În episodul viitor voi la mașina corespunzătoare un Jeep și voi încerca să urc pe aici. Nu GTR-ul, mașina sport. Mă, ce am dus capa? Aha. Am dus. Real life sau pe realitate, n-ai mai realitate așa ceva. Da, s-a oprit și motorul și aici s-a oprit și episodul. Sper că v-a plăcut, să apăsați butonul de like, eu nu am zis, pa!